Ca în fiecare an, autoritățile locale ale comunei Trifești s-au adunat alături de întreaga comunitate la Monumentul Eroilor pentru a-i cinsti pe toți cei care, de-a lungul istoriei zbuciumate a acestui popor, s-au jertfit pentru apărarea pământurilor strămoșești. Ceremonia a început cu depunerea de coroane din partea primăriei și Consiliului Local și din partea Parlamentului României, reprezentat la manifestări de deputații Mugur Cosmanciuc și Dan Laurențiu Leureanu. Primarul comunei Trifești, Dan Lupu, a mulțumit harnicilor locuitori ai comunei pentru prezența la manifestările legate de sărbătoarea zilei comunei Trifești, dar mai ales pentru prezența la monument în vederea cinstirii înaintașilor căzuți la datorie. La mulți ani, comuna Trifești, de ce spun zi deosebită? Pentru că s-a depus coroană din partea primăriei și a Consiliului Local. Și avem și o a doua coroană, care spune și bine ați venit, domnule deputat, este depusă din partea Parlamentului României, mai exact a Camerei Deputaților. Domnule deputat, bine ați venit în comuna Trifești, comună cu oameni harnici, gospodari și primitori, oameni care tot timpul se bucură de cele mai frumoase zile, vedeți? În ciuda atenționărilor meteorologice, ne ajută și vremea astăzi. Se cunoaște că acești oameni sunt extraordinar. Mulțumim din suflet și stimaților părinți care tot timpul sunt alături de noi și va oficia slujba pentru eroii neamului românesc. În numele parlamentarilor liberali de Neamț, deputatul Mugur Cosmanciuc, președinte al filialei Neamț a Partidului Național Liberal, a mulțumit cetățenilor din comună pentru vrednicia lor și pentru faptul că, în zi de mare sărbătoare, Înălțarea Domnului se află în fața Monumentului Eroilor pentru cinstirea celor care și-au jertfit viața în apărarea țării. Hristos a înălțat, vă spun și eu. Și într-adevăr, semnificația acestei zile este întărită de cinstirea eroilor români, a celor care au căzut pe câmpul patriei pentru a se jertfi pentru România, pentru statul național român, pentru ca noi să trăim în libertate și noi să ne putem bucura în fiecare zi de soarele care este sus pe cer, de roada câmpului și de oamenii gospodari care îl cultivă. Așa spunea și domnul primar și întăresc și eu. Astăzi fiind ziua Comunei Trifești, vă spun și la mulți ani și vreau să mulțumesc fiecăruia dintre dumneavoastră care astăzi a fost alături de domnul primar, care a fost la biserică, care cinstiți eroii și care cinstiți credința creștin-ortodoxă și sfânta sărbătoare de astăzi. Vreau să vă spun tuturor un singur lucru, să vă binecuvânteze Bunul Dumnezeu, să aveți parte de ani frumoși în față, așa cum va cinsti și va onora astăzi și va premia domnul primar familiile care împlinesc astăzi 50 de ani de căsătorie și să aveți parte de în fruntea comunei de astfel de oameni, cum sunt cei din Consiliul Local și precum este domnul primar, domnul viceprimar, iar în fruntea bisericii astfel de preoți, cum sunt cei care vor oficia sfânta slujbă de acum și din fiecare duminică. Preoții de la bisericile de pe raza comunei au oficiat la Monumentul Eroilor o slujbă de pomenire a celor căzuți pe câmpurile de ruptă în bătăliile duse de acest greu încercat popor. Binecuvântat este Dumnezeul nostru, totdeauna, acum și pururea, și în vecii vecilor. Amin. Cu duhurile dreptilor, celor ce s-au săvârșit, odihnește, Mântuitorule, sufletele adormiților robilor tăi, păzindu-le pe dânsele în viața cea fericită, care este la tine, Iubitorule. Pentru odihna ta, Doamne, unde toți sfinții și drepti se odihnesc, odihnește, Doamne, și sufletele robilor tăi, că Tu singur ești fără de moarte. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, Tu ești Dumnezeu, care te-ai pogorât la iad și ai dezlegat durerile celor ferecați. Însuși și sufletele robilor tăi ne odihnește. Elevii școlii gimnaziale din localitate au pregătit și prezentat în fața sătenilor un scurt program artistic de cinstire a memoriei celor căzuți la datorie.